Când te-am văzut, Verena, de Mihai Eminescu Când am văzut, Verena, atunci am zis în sinemi, Zăvor voi pune minții -mi, simțirei mele lacăt, Să nu pătrundă dulce zâmbirea ta din treacăt Prin ușele gândirei, cămara tristei inemi căci nu voiam să ardă pe al patimilor rug al gândurilor sânge și sufletul cântarem. cântare. Și nu voiam a vieții iluzie să cu ochii tăi dun dulce, puternic vicleșug. Temire atunci crăiasă când tu zâmbești că tac. Eu, idolului mândru, scot ochii blânzi de șerpe. La rodul gurii tale gândirile-mi sunt sterpe. Din cărnurile albe eu fălcile-ți disbrac, Și pielea pe deasupra și buzele le tai. Idoasa căpățină de părui despoiată, Din sânge și din flegmă scârbos e închegată. O, ce rămas atunci înaintea minții -mi, vai! Nu-mi rejuiai gândirea cu perii tăi cei deși, Nu-mi pătrundeai tu, idol, în gând vreo Pentru că porți pe oase un obrăzar de ceară, Păreai a fi începutul frumos al unui leș. Oricât fii mlădioasă, oricum fi al tău port și blândă ca un înger de ai fi cântat în psalme, sau dacă o heteră jucând băteai din palme, priveam de o potrivă cu un rece ochi de mort. De dulcea iscodire eu mă feream în laturi, în veci că tam în suflet mânia s o întărt, ca lumea și ei chipuri să-mi pară vis de șert de cuvinte și lunecoase sfaturi. Ușor te biruiește poftirea frumuseții. Ziceam și o privire din arcul cel cu gene te învață crud durerea ființei pământene și în inimă îți bagă el viermele vieții. Venin e sărutarea păgânei zâne vineri, care aruncă în inim săgețile îndulcirii dizbărbătează mintea cu vălul amăgirii, deci în zădar ți gura frumoasă, ochii tineri, de decât să ntind privirea mi ca mâini fără de trup, să caut cu ei dulcea a ochilor tăi vrajă, în porțile acestea mi-o-i pune mâna strajă. De nu atunci din frunte mai bine să mi rup